Moș Crăciun cu plete d'albe a sosit de prin... Deci, tu ești Moș Nicolae. Nu, tu ești Moș Crăciun, eu sunt Moș Nicolae și ăsta e impostor. Ăsta s-a deghizat. Nu există mai mulți moși, numai doi, el e impostor. El e huligan. Moșul ăsta e cam periculos, numai într-o roată îi dă și chestii, trestii. Uite aici, moșii. Uite ce mișto e motocicleta asta cu renul. Deja se uită lumea la noi. Pregătiți de drum. Luați-o înainte pe unde vreți voi. Trei nebunei se legănau. Moș Nicolae, Moș Crăciun și ăsta e fake. Ăsta din mijloc e fake. A venit să-ți aducem cadouri. Uite ce reni frumos. Și uite că avem și Sania. Păi nu, tu ești Sania, mă. Noi mergem în față și tu vii în spatele nostru. Fuck! Mi s-a dus căciula. Acum las-o că nu mai iau. Dacă mergem înapoi după aia, o mai găsim? Salut! Hai. Ho ho ho! Ho ho ho! Ce ai, moșule, ai turbat? Ce ai, moșule, ai turbat? Ce ai, moșule, ai turbat? Ai turbat, moșule? Aproape-i clape și morbă. Ești în călduri?
Moșul numărul 1. A, că mi s-a agățat barba. Uite, cu flori. Ce... Mă filmează lumea cum mă chinui să o parchez. Mă filmează lumea cum mă chinui să o parchez. Tadaram, tadam, tadam. Tudum, tudum, tudum. Tudum, tudum, tudum. O venit moșii la salvare. Reparăm o motocicletă, știu eu, pornim. Ați încercat să o împingeți? Deci carburatorul e infundat maxim, trebuie. Eu nu mă pricep la motociclete. Tu, Michi. Dar știi cum pornește în a doua? Da, Michi, tu te pricepi, eu nu. Deci trebuie venită platformă și dus la service. Deci carburatorul n-a fost curățat, cred că în 10 ani. Hai să mă uite și cum, bă, dacă e înnecată, E înnecată maxim. degeaba mai dai la automat. E înnecată? E înnecată maxim, crede-mă. Carburatorul e full de gumă, cred că. Aveți ceva chei? Am eu. Hai, moșule mecanic. Moșul mecanic, uite acolo cum repară moșul. Super moșul. Un moș putere. Haideți, moșilor, să mergem! Hai! O, brat frumos, o, brat frumos. Mai departe nu știu. Ce faci, moșule? Bine, moșule, tu ce faci? Ți-ai cumpărat sanie nouă? Câți căluți are? Sau ăsta are reni? Am pus mai mult. Ăsta are reni, așa-i? Moșule, renul tău o mânca fasole? Renul tău o mânca fasole? Da. Face cam urât. Are gaze, uite, poză. Hello! Hello! Ceau, mă! Că eu n-am fost și n-aveau, ce au, dracu? Unde au? Că n-au nimica! Dar n-am înțeles să la ambulanța ne-au mulțumit sau ce făceau? Se uitau la noi! După aia sabru că se salutat și ambulanța, mă. Era mare, în spate îl spune dacă apare la Moș Crăciun. Bă, poliția ne-a făcut poză, ne-a salutat locul ăla. Ambulanța i-a salutat, uite, încă o poză, hello! Ce mai vrem? Suntem moși, mă! Să mă pula, deși vara mă duc așa, dacă toată lumea... Prietena că e și mai scandalos să vadă un Moș Crăciun vara. Vara ne băgăm în pilot.
Nu, dar ne putem îmbrăca de Paști, că e puraș. Da, am văzut un TikTok, bani. Deci un costum de iepure. Da, este. Ouăle la vende, da? Ieșim și de Halloween atunci, dă un pulă. O, da, de Halloween trebuie să ieșim, dacă e vreme bună. Ce-i conglomerația asta? Ne băgăm? Hai să ne băgăm. No, ce facem? Ne băgăm acolo să ne facem poză cu Bradu și așa mai departe sau? Ne ducem fără, oprim motorul. Ne ducem, da, oprim motorul ca să nu ne facem poză cu Bradu. Deci așa și mai ne întoarcem invers. Da, bineînțeles. Acolo nu mai putem. N-are rost să mergem pe acolo, acolo e multă lume, dar le băgăm aici, este poza faină. Da, putem să le punem acolo cu spatele cumva. Ducem așa prin față, prin spate. Și-o găsit vocația, Michi. Cum? Și-o găsit vocația, Michi. Aici lângă moș. Eu baba lângă moș. Plăcere! Hai că merge și așa. Ador! Nu zic că nu mai apucăm să ajungem până la Brad. Nu ajungem la Brad azi. Înainte, când capă lângă. Dar nu stai, mă, să ne punem pe toți în poză. Stai. Seara faină! Și lăsați-mi loc, la 9 minute. Hai că mai văd ceva de căciula asta. Dar nu știu cum să le băgăm să nu deranjăm. Bun, ar trebui să mă dau și eu jos. Stai un pic. Dar încurcăm, hai că le lăsăm aici undeva. Da, nu știu, le băgăm în față? Hai să le băgăm în față. Stai să termin cu pozele. Bagă-o tu, că o bag și eu după aia. Știu, o mut imediat. Dacă vrei să te la ce să faci
L-am pierdut pe drum, pe... Cum să-l pierdem pe drum? A, la poze cu Renu? Uite, lui cu Ren, cu chestii, trestii. Dar el e mai frumos cu... Da, E luminițele alea, ce da, pe promovăm motociclismul, boss. Merge și iarna. La anul, 10.000 de persoane. Eu nu încap între voi, las aici, în lateral. Păi, fie în lateral, fie poți să o duci. Dar în lateral, cred că. Numai încet. Aveți grijă să-și termine pozele. Da, liniștit. Da, da. Cineva în spate vrea să meargă în spate cu ei? Da, acum să stăm cu o bere așa în spate. Da, hai că mă duc și eu de la lângă jucărie. Mai față și vine Filip în spatele tău. Salut! La mami cu eu. Dati? De la mami acolo, să facă poze. Vrei cu moșul? Nu, nu vrea cu moșul, cu motocicleta. Șule. Hai, moșule, ții un pic să facem o poză. Îl ținem, cum să nu? Aici, încet. Mama mia, face poză. Hai, da. Opa! Servus! Cum să nu? Hai, ia loc și faci poză. Hai. Ne lasă să pe moto. Da, hai, ia loc și... Hai la aici. Repede că vă calcă moșul. Cum să fie roșu? Aia, da. Trebuie să duc cadouri. Bun. Uite, alții au scos telefoanele. Opa! Faceți cu mâna că au scos telefoanele. Ia-l-ai pe moșul, cât de relaxat e el. Ai tati! Opa! Bineînțeles! Haide, pune cât poți să fii de mișto! Incredibil! Auzi, bă, nu-l mai căuta pe moșu, că-ți face fundul roșu.